Într-adevăr, este o premieră mai puțin plăcută, dar a trebuit să luăm această măsură având în vedere evaluarea de risc epidemiologic efectuată de Direcția de Sănătate Publică Olt, avizată de către Institutul Național de Sănătate Publică potrivit prevederilor legale în vigoare. Această anchetă a evidențiat că este îndeplinit acel criteriu minim de 3 cazuri confirmate la 1000 de locuitori. Au fost analizate și celelalte criterii, fapt pentru care astăzi, în această dimineață, am hotărât în cadrul Comitetului Județean pentru Situații de Urgență că este necesară instituirea acestei măsuri, măsura de carantină zonală a localității, a satului Greci din comuna Schitu. Pentru cât timp? Măsura a fost aprobată prin ordin al șefului Departamentului pentru Situații de Urgență, fiind aplicabilă de astăzi de la ora 19 pentru o perioadă de 14 zile, funcție de evoluția situației epidemiologice. Dacă evoluția este bună, putem reduce și ridica carantina mai devreme. Dacă evoluția va fi negativă, o vom putea extinde. Din nefericire a trebuit să luăm această decizie la nivelul județului Olt de carantinare a satului Greci. În acest moment avem angrenate un număr de 24 de polițiști și efective din cadrul Inspectoratului Județean de Jandarmi Olt. Am instituit 4 filtre la intrările și ieșirile din satul Greci. Avem un echipaj care monitorizează în permanență localitatea Greci. Avem și reprezentanți din cadrul Inspectoratului pentru Situații de Urgență Olt care ne asigură atribuțiile specifice. În acest moment carantina este în derulare. Avem pe o perioadă de 14 zile instituită această carantină și desfășurăm activitățile conform legii de control, interzicere, restricție a tuturor persoanelor sau autovehiculelor care vor să intre în această localitate. Nu mai este voie. Nu mai este voie. În momentul de față este localitatea în carantină. Vă rog frumos să vă întoarceți și să folosiți masca de protecție. Deci începând de astăzi, de la ora 19, satul Greci este sub carantină pentru 14 zile. Începând de astăzi nu se mai intră în el, decât cei care domiciliază, dacă este cazul, da?